Salut! Salut! Cum credeți, care e cel mai frumos nume de băiat? Matei. De ce Matei? Nepotul meu. Am înțeles tu? Nu știu, eu cred că toate numele sunt frumoase. Super, bine. Mersi mult, o zi bună în continuare. Cum credeți, care e cel mai frumos nume de băiat? Iulian. De ce Iulian? Că-i tata meu. Înțeles tu? Iulian, că-i tata ei. Dar nu, ai... Ладно, super. Hai. Cum credeți, care e cel mai frumos nume de băiat? Ян. De ce Ian? Нравится мне это имя. Красивое. Am înțeles tu? Alexandru. De ce? Nu știu, e frumos, pur și simplu, nume. Tu ce spui? Никита. De ce Nikita? Îmi place numele ăsta. Am înțeles. Bine, mersi mult. Cum credeți, care e cel mai frumos nume de fată? А на русском? Лучшее имя девушки. Da. Ух, все нормальные. A tu? Я даже не знаю, пускай будет Тая там какая-то, типа такого. Какой? Тая. А зачем? Потому что. Ладно.